Bun, vă spun bună seara. Astă seară, în urma solicitărilor pe care le-am avut din partea câtorva persoane din echipa noastră, vorbim despre detoxifiere și ne gândim să pornim un grup de start detox și eventual după aceea să venim cu un detox pe organe, să-l continuăm cu detox pe organe în funcție fiecare de opțiunea sa și de nevoile pe care le are. Prevenția, clar, este crucială pentru a menține o stare bună de sănătate și pentru a preveni problemele, bolile și alte probleme care, dezechilibre, carențe, care ar putea interveni. În multe cazuri, e mult mai eficient, mai ieftin, mai util, mai ușor să prevenim decât să tratăm. Iar oamenii ar trebui să ia măsuri pentru prevenție, pentru că am scuti și cheltuială, și consum fizic, psihic, sufletesc și poate multă suferință. Prevenția ne ajută să ne simțim mai bine, să fim mai energici, să fim mai productivi, pentru că asta este, de fapt, ceea ce cu toții urmărim. Să fim bine în propriul corp, să fim la parametri optimi. Uneori întâlnesc în activitatea mea zilnică tineri care zic, păi dar eu nu am nevoie, pentru că eu sunt bine. Da, atunci când suntem bine, e bine să facem ceva, să ne menținem bine pe termen lung. Pentru că odată cu tinerețea, când suntem tineri, foarte tineri, le ducem cu vârsta, dar corpul are și el niște limite și dacă noi nu facem nimic să păstrăm, ca și, nu știu, telefonul, bateria telefonului, dacă nu o încărcăm periodic, cât ar fi telefonul de nou, dacă doar îl solicităm și nu-l mai punem și la încărcat, se descarcă, chiar dacă atunci când e nou el ține mai mult. Deci e nevoie la orice vârstă să facem prevenție. Iar misiunea noastră este să facem educație în acest sens. E important să le explicăm oamenilor că e benefic pentru fiecare, indiferent de vârstă, să ia măsuri, să-și protejeze sănătatea și să fie sănătos pe termen lung. Atunci când corpul nostru se încarcă cu toxine, că asta este subiectul serii și despre asta vreau să vorbim, în primele faze, în fazele ușoare, ne simțim mai obosiți, apar poate ușor dureri de cap, ceva ceață mentală, așa. Simțim noi că ceva nu e în regulă, dar nu le luăm în seamă. Că așa facem noi, știți cum e? Când nu mai putem un pic. Și la noi în România e așa, las-o așa că merge așa, hai că mai ține, mai o ducem. Nici nu luăm în seamă, nici nu facem nimic, poate ne odihnim un picuț și trecem peste. Dar dacă nu facem nimic, urmează faza a doua, pentru că organismul tot se încarcă cu toxine. Toxine luăm din alimentație, din aerul respirat, din stresul pe care îl suportăm zilnic, ca să nu mai vorbim că toată hrana noastră e super chimizată și cam tot ce facem noi ne încarcă corpul. Apar și dezechilibre, apar destule probleme de-a lungul timpului. Vă spuneam, nu facem nimic, ne ducem în faza a doua. În faza a doua apar constipațiile, răceli frecvente, mergem la medic, chiar am pe cineva în apropiații mei care a fost la medic și bineînțeles că i-a pus imediat pe antibiotic, nu știu de ce, că la răcel de obicei nu se dau antibiotice, apar stări ușoare de amețeală sau poate chiar de greață, balonări, dar nici în această fază nu facem mare lucru. De obicei le trecem cu vederea, poate, nu știu, poate facem un ceai, poate ceva așa ușor, dar nu luăm în seamă să luăm o decizie și chiar să facem ceva concret.
Faza a treia, când constipația devine rebelă, adică avem scaun, nu știu, o dată de 2 ori pe săptămână, când colonul e colmatat, pentru că nu sunt eliminate toxinele zilnic și atunci imaginați-vă la 36-37 de grade, dacă noi ținem ceva, un aliment, cât durează, cât rezistă și cum evoluează starea lui. Așa e și în interiorul nostru, resturile alimentare, dacă nu le eliminăm o zi, 2, 3, ce se întâmplă? În unele cazuri pot să apară creșteri de țesut, poate pe pleoapă. Dacă apar pe pleoapă, e clar că sunt undeva în interior, pentru că există aceste corespondențe, pot fi polipi în colon. Situația se agravează, dar la fel, nici aici, nici la acest pas, oamenii nu decid să facă mare lucru. În faza a patra pot apărea reacțiile alergice. Să știți că am tot întâlnit și tot întâlnesc. Cred că nu există familie să nu aibă pe cineva care e alergic, care are un fond alergic, care e sensibil. Deci, asta este, să știți, principala cauză. Toxinele acumulate în corp. Apar aceste reacții alergice, inflamații diverse, nas care curge, diverse manifestări pe piele, că sunt eczeme, dermatoze, etc. Deci, asta înseamnă că aceste toxine deja încep să streseze sistemul imunitar. Așa apar reacțiile cutanate, când sistemul imunitar deja e foarte agitat, e deja deranjat. Capacitatea corpului de a produce enzime, hormoni, compuși chimici care produc energie scade. Deci corpul are mecanismele lui reparatoare, hormonii reparatori, dar dacă e încărcat, prea încărcat cu toxine, nu mai poate să-i producă. Intestinul deja se încarcă cu paraziți, cu bacterii, cu fungi, cu fermenți, cu fel și fel de minune. Poate apărea reflux gastric esofagian, pot apărea migrene, se adâncește confuzia mentală, se adâncește ceața aceea mentală. Și ajungem și în faza 5, când nivelul de aciditate din organism crește, începem să avem tulburări emoționale și de comportament, gândire negativă, stres psihologic, tulburări emoționale. De asemenea, nivelul de homocisteină poate crește și din cauza consumului excesiv de carbohidrați. Pentru că, dulciurile ne plac la toți, că sunt bune la gust, dar acestea duc la apariția reumatismului și poliartritei dacă a crescut nivelul de homocisteine și inflamația crește și sistemul imunitar este tot timpul agitat. Deci capacitatea organismului de a digera proteinele scade și inflamația crește. Deci, într-un sistem în care este inflamație persistentă, apar automat foarte multe tulburări și dereglări. Și ajungem în faza a 6-a, când este o fază avansată de intoxicație, se depun resturi biochimice pe căile nervoase, poate duce la apariția paraliziilor, a parezelor, a accidentelor vasculare, a bolilor neurodegenerative, a problemelor circulatorii. Nu ne dorim asta, dar dacă nici aici nu facem nimic, în ultima fază, ultima etapă, adică atunci când corpul este supraîncărcat, supraintoxicat, dacă nu schimbăm obiceiurile alimentare și de hidratare, apare scăderea apărării antitumorale a organismului, permițând celulelor patologice să se înmulțească, deci acele celule degradate. Și ele se mulțesc necontrolat, scade rezistența organismului și inflamația atinge cote maxime și apare riscul dezvoltării de tumori pe diverse organe. Clar, nu vrem să ajungem aici. Îmi pare rău dacă v-am speriat un pic, dar să știți că asta este evoluția
încărcării cu toxine și dacă nu facem nimic, chiar se poate ajunge aici. Dar noi suntem norocoși pentru că noi avem informații și avem cu ce să lucrăm, astfel încât periodic să ne curățăm organismul. Dintre noi, cel puțin din cei prezenți în această seară, sigur am mai făcut detoxifieri și curățenii, știm că sunt de benefice, știm ce rezultate bune obținem, câte beneficii avem în urma acestor detoxifieri, dar pentru cei noi, când sistemul excretor nu mai face față eliminării toxinelor, apar probleme cu pielea, tulburări digestive, așa cum am spus, dar le repetăm un pic, să le trecem în revistă, să ne dăm seama că dacă în jurul nostru vedem aceste simptome, clar oamenii au nevoie de ceea ce noi avem de oferit. Deci dacă apare deteriorarea articulațiilor și a oaselor, tulburări psihologice, tulburări de tensiune, de valori ale tensiunii arteriale, probleme ginecologice, edeme sau alte afecțiuni, foarte multe deci sunt din cauza încărcării corpului cu toxine. Pardon. La fel, oboseala generală, apariția bolilor cronice, acutizarea acestor boli, apariția curburilor pe articulații și dureri musculare, reacțiile alergice, deteriorarea sistemului nervos și modificări ireversibile pe organe. Deci asta pot face acumulările masive de toxine. Dar celulele din corpul nostru au abilitatea naturală să se mulțească și să se înnoiască, înlocuind celulele vechi. Acest proces e esențial pentru menținerea sănătății și pentru o funcționare normală a organismului. Dar ca celulele noastre să se înmulțească în mod corect și celula nouă să fie o celulă mai sănătoasă decât prima, decât cea veche, cea care a fost înlocuită, noi trebuie să ajutăm organismul și să facem aceste programe, să zicem așa, de detoxifiere, de hidratare, de curățenie a corpului nostru. Înțelegând mecanismele regenerării celulare și eliminarea toxinelor, ajutăm corpul nostru să creeze un mediu mai favorabil și să se regenereze acele celule noi mai sănătoase, așa cum vă spuneam. Sistemul imunitar sănătos și funcțional este esențial pentru o regenerare celulară corectă. Iar îmbunătățirea regenerării celulare ca prim pași, pentru că sunt și alți pași și mai avem multe lucruri de făcut, dar ca prim pași, o hidratare corectă și noi la Coral avem cu ce să facem hidratare corectă. Avem produse ca să facem parametrii apei optimi, astfel încât să ajungă în celulă și să facă o hidratare corectă. Detoxifierea, despre care vorbim, și un stil de viață echilibrat pe care, având informația și fiind atenți și depunând ceva efort, pentru că nu este ușor să ne schimbăm stilul de viață, să fim mai echilibrați și mai atenți, pe măsură ce înaintăm în vârstă, mai ales pentru că atunci corpul își slăbește din putere și din funcții și se acumulează aceste toxine, iar noi cu atât mai atenți trebuie să fim ca să ne menținem pe linia de plutire, să fim bine cu noi înșine. Hidratarea, primul pas în acest proces, hidratarea ajută la funcționarea optimă a celulelor și la eliminarea toxinelor din corp. Cum facem practic această detoxifiere, cum ajutăm corpul nostru să scape de toxine? Păi, în primul rând, la Coral avem pachetul Detox Plus. Vă spuneam, vorbim despre prima etapă, etapa Start Detox, pentru că în etapa a doua poate apărea, adică apare și noi ne putem alege să facem și o purificare la nivel celular, alegându-ne unul dintre programele Colovada. Vorbim astăzi seară doar de startul detoxului sau eu am pus Doamna aici... Bușa, aveți alte PDF-uri de-astea? Că a rămas la faza 4.
Mi s-a blocat? Da, a rămas la faza 4. Da, nu înțeleg de ce se întâmplă. Eu le văd că Da. le-am tot dat. Păi atunci știți Îmi cum o cer să... scuze, dar am vrut Da, să nu, eu vă mulțumesc că mi-a vă spus. Îmi spun. pare rău că nu-mi dau seama de ce s-a blocat. Da, m-am gândit că aveți Deci, și altele și a rămas opresc, aici la... opresc share-ul și dăm din nou. Îmi pare tare Mhm. rău. Da, mă gândesc că v-ați pregătit, dar n-au Da, da, da. Da, apărut. haideți să ne ducem înapoi până la faza 4. Faza 4. Deci era vorba Mhm. de aciditate. Eu vă pusesem aici și niște poze sugestive, cam ce se întâmplă cu corpul nostru când apar aceste... Da, eu am avut materiale. Acum se vede asta cum ajutăm organismul și cu pachetele detox? Se vede, da? Da, Deci da, s-a deblocat. Îmi pare tare rău. Ba, aici o să fie da. și pe înregistrare. Da. Așa. Ce voiam să zic? Dacă sunt persoane care uh, financiar nu se descurcă să-și ia pachetul Detox Plus, care are și produsele de apă, sau care, să zicem, sunt oameni care au poate deja H500, Pentocan, Coral mai în casă, pot să opteze pentru pachetele Detox. Acum, fiecare ne alegem în funcție de posibilitățile noastre. Uh, Ideal ar fi pachetul Coral Detox Plus, pentru că în el sunt toate produsele. Eu le-am și trecut aici. Avem Coral Mine H-500, avem asimilator și lecitină. Astea sunt și în detoxul de bază, deci în detox. Iar în Detox Plus avem în plus alfa-alfa și pentocan. Știm foarte bine, dar vreau să trec puțin în revistă pentru oamenii noi. Coral Mine care se pune în apă și ne mineralizează apa și îi aduce toți electroliții necesari. Pur și simplu face apa mai băubilă, mai hidratantă, o ajută ca să intre în celulă îmbunătățindu-i parametrii. H-500 care efectiv pompează energie în celulă, e antioxidant pentru neutralizarea toxinelor, împiedică acțiunea distructivă a radicalilor liberi și crește potențialul energetic al celulei și implicit al întregului organism. Lecitina, care este o grăsime, fosfolipide naturale care protejează membranele celulare, ne ajută să eliminăm toxinele liposolubile, acelea solubile în grăsimi, dar noi știm cu toții că lecitina are multiple întrebuințări, atât pentru ficat, cât și pentru creier, deci și la nivel celular și la eliminarea toxinelor. O mulțime de utilizări, deci un produs extraordinar de util pentru noi toți. Asimilatorul, care este complexul de enzime digestive care ajută la o digestie calitativă și încetinește formarea toxinelor, eficientizând digestia și creșterea imunității. Pentocanul, care este sursă de potasiu, tableta efervescentă pusă în paharul cu apă, potasiu biodisponibil, vitamina C și riboză, care susține metabolismul energetic la nivel celular. Iar alfa-alfa e un produs minunat, e sursă de fibre, dar și de vitamine și minerale care efectiv are rolul de a elimina din celule multe toxine, printre care și acidul uric din articulații, și mai are o calitate foarte importantă, ajută la asimilarea acizilor grași în organism, în special al lui omega-3, o valorifică și potențează efectul, ceea ce e extraordinar. Acum vorbim strict despre program. Star Detox e compus din două etape. Deci prima etapă, și asta vă spuneam, că suntem oameni care noi facem hidratare tot timpul, facem deparazitări periodice și atunci deja noi am parcurs această etapă de parazitare, dar trebuie să facem o descongestionare a intestinelor, iar apoi urmează detoxifierea rinichilor. Din aceste două părți este compusă prima etapă. Iar după aceea, pentru cine vrea, va urma un detox pe organe. Va urma
Deci rinichii ar fi bine să-i facă toată lumea, sunt căile de eliminare. Deci intestinul și căile urinare e foarte bine să le degajăm noi toți. Și cine dorește, partea a doua va urma cu detoxifierea hepatobiliar, deci ficat bilă, apoi splina și apoi pancreasul. Deci așa va continua programul acesta de detox pe organe. Dar pentru prima fază, Start Detox, aceste două etape sunt prezente. Pe acestea le facem. Și acum eu am pus aici informațiile de bază pentru noi toți, pentru că e important în această etapă să scoatem sau măcar să evităm anumite alimente, să mergem pe cele care sunt recomandate puternic, tocmai pentru a avea efectele dorite. Acum, dacă, nu știu, intervine o situație sau pur și simplu o poftă și am gustat câte ceva, nu o fi un capăt de țară, dar aceste liste pe care eu le-am făcut aici, o să le aveți fiecare, pentru că materialul va fi pus pe grupul nostru, e foarte bine cele puternic recomandate, chiar să insistăm și să le consumăm zilnic, în fiecare zi dintre ele să consumăm, cele admise nu facem abuz, iar cele interzise să le evităm pe cât posibil. Și am trecut eu aici cu verde alimentele puternic recomandate. Semințele de dovleac, nuca de cocos, atât uleiul de cocos extra virgin presat la rece, cât și MCT-ul, laptele de cocos, cremele de cocos, acelea natural, deci 100% cu cocos, nu creme făcute cu zahăr și cu diferite adaosuri, papaya ca fruct, și fructul întreg, adică și pulpa și semințele, rodia, usturoi, hrean, ceapă verde, cimb. Deci acestea sunt puternic. De câte ori puteți în această perioadă să consumați din aceste produse scrise cu verde, cu atât mai bine este. Apoi, cele permise, deci din acestea putem să folosim, fără abuzuri, dar putem să folosim avocado, conopidă, brocoli, dovlecel, dovleac, toate soiurile, deci toată familia. Anghinare, cea mai bună dacă avem, deci e chiar indicată, măsline, rucola, spanac, varză, deci toate cruciferele, mazăre verde, fasole verde, chiar fasole uscată, dar nu din aceea albă, ci neagră și roșie, capere, fenicul, morcov, ceapă, ardei gras, castravete, sparanghel, țelină, praz, varză, v-am zis, toate cruciferele, ghimbir, curcuma, murăturile acelea țărănești care sunt făcute doar cu sare, fără oțet, speclă roșie, roșii, dar în cantități mai mici, alge, nuci, lapte de nuci pecan, de migdale, de alune, de fistic, de macadamia, uleiul de măsline este permis, uleiul de avocado, tahini, deci acea pastă de susan, semințele de câine, păchia, ca îndulcitor este admis stevia și eritritolul. Deci nu alți îndulcitori și clar fără zahăr, pentru că zahărul va hrăni microorganismele patogene. Iarăși ca fructe, ananas, căpșuni, mure, deci fructele de pădure toate, lămâi, lime și ca și condimente curcuma, scorțișoara, ceaiul verde, ceaiul matcha, ceaiul de pau d'arco și noi îl facem foarte simplu punând în ceaiul de coral 2-3 capsule de pau d'arco, îl desfacem. Și ceai roșu african, n-am mâncat așa ceva, dar este între alimentele permise. Iar interzis ar fi așa, în primul rând, lactatele. Nu consumăm lactate în această perioadă, le evităm pe cât posibil. Pentru că lactatele hrănesc microorganismele patogene, sunt producătoare de mucusuri, sunt destul de alergene și atunci le evităm. Zahărul, tot zahărul rafinat și produsele care știm că au în componența lor zahăr. Pe această perioadă evităm ouăle. Ouăle sunt un aliment foarte bun, complex și complet. Dar în această perioadă
le evităm tocmai pentru a putea să facem această curățenie la nivel de celulă. Toată carnea, deci evităm carnea. Acum nu înseamnă că dacă e un eveniment sau dacă pur și simplu avem ocazia și n-am putut să rezistăm tentației de a mânca o dată carne, acum nu e foc. Dar în perioada asta evităm pe cât posibil. Deci chiar ăsta este termenul. Nici nu ne frustrăm dacă să zicem că suntem invitați undeva și s-a servit carne și noi chiar nu. Mâncăm și noi, rezonabil și ocazional, să zic așa. Dar evităm pe cât putem noi. Și la fel, toate dulciurile astea, mierea, ciocolata, siropul din esență de arțar, nectar de agave, băuturi alcoolice, paste, banane, deși carbohidrații ăștia mai rafinați îi evităm pe cât posibil. Fructele cu indice glicemic mare, deci merele le evităm în afară de merele Granny Smith sau la noi în piață găsim acele mere de culoarea cartofului pentru diabetici, acelea da, pentru că au indice glicemic foarte mic. Așa, evităm făina albă, făinurile din cereale, chiar și de orez, deci toate, și amidonoasele la fel, orez, cartofi, porumb și sucurile de fructe, nu mai vorbim, cafeaua, ketchupul, le evităm și pe ele, pe cât posibil. Ca și suplimente, schema necesară este așa, pachetul Detox Plus pentru toată lumea. V-am zis, cine nu poate financiar vorbind, poate să-și ia și doar detoxul, deci pachetul Detox. Pentru cine nu a făcut de parazitări, Parafite, Black Walnut, Garlic sau Darko. Pentru cine a făcut, v-am zis, ce mai avem în casă 2-3 zile atunci când facem descongestionarea intestinelor, mai ales dacă n-am făcut acum înainte, dacă n-am făcut recent, e bine să avem. Și artișoc, zaferan, berberina iarăși este indicată mai ales la cei care au probleme cu glicemia. Berberina ajută foarte mult, asta se ia de la Plafar sau farmacie, în rest avem produsele noastre de la Coral. Iar peste 2 săptămâni, când începem detoxifierea rinichiului, avem nevoie de Silver Max și Limflow. Limflow este foarte bun pe partea asta de curățare a limfei. În momentul în care facem și hidratare bună și luăm și Limflow, curățăm foarte bine și limfa. Aici am tras eu o concluzie. Călătoria către o versiune mai sănătoasă a fiecăruia dintre noi începe cu un singur pas, cu decizia. Dacă intrăm în maratonul de detoxifiere, avem posibilitatea să ne transformăm obiceiurile, să ne îmbrățișăm potențialul, să ne curățăm organismul și asta este una dintre cele mai importante lucruri, unul dintre cele mai importante lucruri pe care noi putem să le facem pentru corpul nostru. Pentru că exterior tot timpul avem grijă să facem curățenie, ce ar fi dacă nu am curățat corpul pe interior, dar pe exterior, dar pe interior îl curățăm mult mai rar. Unii dintre noi, poate, nu știu, deloc. Eu până la 40 de ani n-am făcut niciodată o detoxifiere. Și când am cunoscut Coral și când am cunoscut acest concept de sănătate, a fost spectaculos ceea ce am obținut și diferențele pe care le-am simțit în corpul meu, tocmai pentru că e un proces foarte, foarte important în corpul nostru și corpul resimte. Am să opresc share-ul ca să stăm de vorbă. Între timp ne-am făcut mai mulți. Vă mulțumesc că sunteți cu mine. Doamna Delia, am să vă las dumneavoastră cuvântul, că eu am tot vorbit și am expus și materialul. Știu că și de la dumneavoastră sunt câteva fete doritoare să facă programul. Da, păi avem
Avem aici doritoare, uite, Argentina, care a mai parcurs odată cu noi. Sper ca de data asta să fie mai ușor și nu așa stresant ca data trecută. Da, eu m-am gândit că o să dăm programul în fiecare săptămână, ce avem de făcut. Facem un grup de WhatsApp cu oamenii doritori, dar fără să trebuiască să punem fiecare farfurie. Dacă cine vrea poate să pună ce... am un microfon aici. Așa, l-am închis. Da? Și deci cine vrea să pună, poate să pună, dar nu obligăm pe nimeni, nu dăm afară pe nimeni din grup dacă nu postează ce face. Că până la urmă suntem adulți, fiecare, dacă face, face pentru el. Da, da. Dacă am cheltuit bani să ne luăm produsele, dacă am cheltuit bani să facem aprovizionare, dacă știm ce vrem, facem pentru noi. Nu, adică dacă eu controlez sau nu controlez, dacă dau afară sau nu dau afară din grup, asta mie mi se pare fără nicio valoare. Fiecare ne dăm valoarea pe care ne-o dăm noi înșine. Ne apreciem când ne apreciem și facem ceea ce putem să facem. Până la urmă, dacă nu știu, se întâmplă într-o zi, de n-am putut să fac, am sărit peste sau nu știu ce se întâmplă la fiecare, asta este, mergem mai departe. Scuzați-mă, doamna Delia, că asta Da, mi-a da, da, venit să nu, zic foarte acum, bine da? că ne completăm, nu vorbim ca televizorul. E foarte bine să discutăm. Da, din persoanele care sunt aici, știu că doamna Viorica are deja programul Colovada, dar până să ajungem la Colovada o să mai avem niște pași de parcurs. Mă gândesc să le dăm lista, nu? De alimente de care au nevoie, să o pregătească. Și începem cu și produsele de care este nevoie. Exact. Da, ca oamenii când își fac aprovizionarea, a zis, cel puțin dintre cele care sunt cu verde. Deci o să aveți și materialul pe care l-am făcut, că Da, exact sunt trecute listele acolo, să avem în casă. Că, de exemplu, mai ales cei care n-au făcut, că eu insist pe treaba asta, cine a mai făcut de parazitări mai așa, poate să treacă mai repede prin etapa de deparazitare. Dar cine n-a mai făcut de mult sau cine a trecut, dacă au trecut măcar 6 luni de la ultima deparazitare, atunci facem programul complet. Nu? Eu așa zic că ar fi normal și firesc. Eu personal tot fac deparazitări. Noi acum suntem cu Parashildu complet, dar o săptămână o să facem împreună cu grupul și noi deparazitare. Am luat ieri, au venit, am luat cele 2 detoxuri și pentru mine și pentru soțul meu, că nu îl las să facem împreună, că el mai face și câte o prostioară și atunci fumează. Și atunci trebuie să îl da, băgăm și la detox. da. Da, acum fiecare eventual să ne spună, uite, din doamnele care sunt aici, ce doresc să facă. Vor să parcurgă cu noi programul Detox pe organe, acesta, care l-am făcut noi și care l-am propus. Spre exemplu, doamna Ileana Balint. Dânsa a mai făcut programe de detoxifiere, dar nu de la Coral. Bună seara, doamna Ileana! Într-adevăr, că la dumneavoastră nu am făcut, nu cunosc, mi se pare un pic destul de greu. Ceea ce, bine, am văzut alimentele permise, nepermise, dar cele nepermise, un singur lucru care nu mi-a plăcut, cafeaua. Nu știu cât timp trebuie parcurs acesta, adică cât durează. 10 zile, o săptămână, că nu știu, nu cunosc. Ideea este că dumneavoastră nu ați făcut încă hidratarea, nu? Nu. Adică Nu, nimic. n-ați început. Da.
Atunci ar fi bine de făcut, eventual să luați pachetul detox. Să începeți cu pachetul detox. Ăsta cât ar ține? Câte zile sau? Este unul pe o lună și unul pe 2 luni, dar unul pe o lună și deparazitarea s-a făcut vreodată? Nu, asta nu. Cu nimic. Cu... Nu. Acum văd că aici e cu totul altceva. E ceva nou Da, pentru mine. da, da. N-am făcut Nu vă întreb așa că poate despre... ați mai luat altceva din altă parte pe Nu, deparazitare. Da. Ce părere nu. aveți, doamna Pușa? Dacă n-a luat nimic pe hidratare, se poate lua pachetul detox și cu un pic de deparazitare. Un Da, parafait. da, măcar un parafait, un paudarco, da. Un parafait, paudarco. Ar trebui făcută un pic de deparazitare dacă... Da, dumneavoastră de la alte firme, că înțeleg că ați lucrat altundeva și ați făcut detoxifieri. Probabil ați făcut clean-ul de la Forever, nu? Nu cunosc Forever-ul. Nu. Nu? Am făcut de la Biocom, dacă cunoaște. Biocom este o companie ungurească de 10 zile Da. care am făcut. Nu, asta am făcut. Și, bineînțeles, ăsta de programul de slăbit am făcut la FM 6 luni. Am slăbit vreo 14 kg aproape și am pus înapoi aproape, nu chiar 14, dar 10 kg am pus înapoi. Poate și eu Asta, sunt de vină. clar, pentru că asta este valabil la orice program de slăbit am face. Dacă nu facem un stil de viață pe care să-l adoptăm pe termen lung, deci noi să ne facem obișnuințele care să ne rămână, să ne simțim confortabil. Chiar dacă nu slăbim într-un ritm alert, slăbim atâtea kilograme în atâtea zile, nu, slăbim lent, dar sănătos, printr-un stil de viață. Că dacă ne înfometăm și, nu știu, facem ce trebuie să facem și mișcare, facem tot în perioada dietei și slăbim frumos, dacă nu menținem ritmul și stilul de viață respectiv, normal că punem la loc. Dacă noi facem după aceea iar intrăm în carbohidrați până la gât, nu mai facem nici mișcare, nu ne mai nici hidratăm corect, cu somnul vraiște că nu ne odihnim cât trebuie și stresul ne inflamează și tot așa, clar că punem la loc, putem să punem și mai mult decât am avut. Dar dacă noi după ce facem curățenia, de exemplu acum că sunt câteva restricții, deci să evităm anumite alimente, dar ne facem curățenia și după aceea intrăm într-un ritm de viață pe care chiar putem să continuăm după ce am făcut detoxul, să facem un grup din ăsta de menținere a mobilității, a corpului dezinflamat, pentru că e foarte important. Că inflamația nu există în corpul nostru, boală, până când nu există înainte inflamație. Iar inflamația cu rezistența la insulină merg mână în mână și de aici se duc în jos toate organele noastre. Se duc în declin. Ele obosesc, se încarcă, numai rău, dacă există inflamație și rezistență la insulină în corp. Ori, prin aceste detoxuri, asta facem. Scădem inflamația din corp. Corpul, el are propriile lui mecanisme să se refacă, să se repare. Dar noi trebuie să-i dăm resursele necesare, să-i lăsăm și lui și timpul necesar să se refacă și să-l păstrăm curat. Asta e ceea ce trebuie să facem noi. Da. Doamna Ileana, dumneavoastră luați ceva medicamente? Sortis. Aveți Care nu colesterol prea mare? Colesterol. Cum? Da, am probleme cu colesterolul. Acum mi-a scăzut un pic, am avut 330, acum am 270, dar fără sortisul nu scade. Trigliceridele cum sunt?
Trigliceridele sunt bune, glicemia, toate sunt bune. Da? Colesterolul nu știu ce se întâmplă. Deci, Stresul. dacă raportul între trigliceride, nu știu cât le aveți, eu, de exemplu, am trigliceridele undeva 67. Sunt în Deci, parametri, de asta vă spun. trigliceridele supra HDL, deci eu am HDL-ul 62. Dacă ar fi Mă, nu, 1, la mine. deci eu vă spun ca idee, trigliceridele, și asta pentru toată lumea, e un pont pe care ni l-a dat domn profesor. Dacă trigliceridele supra HDL, deci la profilul lipidic avem LDL-ul și HDL-ul. HDL, țineți minte că e la care începe cu H, da? Dacă trigliceridele supra HDL dă raportul 1, este perfect. Dacă dă raportul între 1 și 2, acum, cu cât suntem mai aproape de 1 e mai bine, cu cât ne ducem spre 2 e mai puțin bine, dar până la 2 este pe linia de plutire. Dacă trece peste 2, atunci da, e problemă și trebuie să luăm din astea pentru scăderea colesterolului, statine. Cum e, Sortisul sau câte sunt. Da, Sau Crestor. Sau Crestor, sau eu, de exemplu, am avut recomandat lipocombul, care era mai complex. Deci, orice statină. Dacă este acest raport, dacă este peste 2, da, trebuie să apelăm la statine, pentru că altfel vasele noastre de sânge au de suferit și nu e bine. Dar dacă raportul este, v-am zis, cu cât mai aproape de 1 e cu atât mai bine și fiecare dintre noi putem să facem chestia asta și nu ținem neapărat cont de colesterol, pentru că în sânge valorile colesterolului e o treabă discutabilă. Adică nu trebuie să ne speriem dacă avem un colesterol, nu știu, 280 spre 300 și raportul ăsta al nostru e bun, este ok. În schimb, dacă și colesterolul e mare și raportul ăsta este 2 sau 2 și ceva, atunci chiar trebuie să facem mare atenție. Domnul profesor O să caut eu. se exprimă mai plastic, că zice, dacă raportul ăsta e 1 sau apropiat de 1 și ai colesterolul 280, te doare la bascheți. Dar dacă e invers, atunci trebuie să ai grijă. Asta era ideea. Păi da, și eu dacă am luat atâta timp, adică am luat 3 luni, nu mi-aduc acum aminte, Sortisul, după aceea am luat, am un lapsus acum. Dumneavoastră nu, ca idee, că știu ce vreți să întrebați, ca idee, discutați Dacă întotdeauna cu medicul, nu recomandăm noi să opriți dumneavoastră medicația asta nici într-un caz. Ok. Nu. Deci dumneavoastră doar împreună cu medicul vă faceți analizele, dacă ies bine și medicul decide că nu mai trebuie să luați, nu mai luați, dar noi nici într-un caz nu recomandăm să vă întrerupeți medicația pe care o aveți de la medic. Doar medicul face asta. Așa cum, de exemplu, e Mihaela aici, nu știu dacă poate să vorbească, așa cum soțul ei, acum câțiva ani, după un program din acesta făcut complet, așa bine făcut, glicemia ei s-a reglat, a mers la medic, dacă mai ieșea insulina. Mihaela, ne povestești tu că tu știi mai bine. Da, am făcut detoxifierea pe organe și în momentul în care am ajuns la pancreas, așa cum ne-ați recomandat să fie ultimul din program, soțul meu avea insulina, fiind insulinodependent, adică făceam fiecare zi insulină, a avut 97, 87 glicemia dimineața. Și a sunat medicul, ce fac? Îmi fac insulină? Nu, dar ce faci? Păi m-a băgat soția într-un program de detoxifiere și așa, ce a știut să-i spună, continuă ce faci, că după aceea îți dau analize să faci și că înseamnă că îți mai funcționează pancreasul și a schimbat tratamentul. A trecut pe Ozempic de vreo 2 ani de zile și îi merge foarte bine.
Deci, doamnă, vă recomand cu încredere să folosiți produsul și să urmați acest program, să aveți încredere. Unu, o să dați jos și în greutate, fiindcă făcând Asta lucrurile și îmi doresc. făcând anumite lucruri repetitiv și menținând mai mult timp, o să vedeți că slăbiți frumos și o să aveți o surpriză că nu vi se lasă pielea. Știți că atunci când slăbiți, se mai flășcă dacă dați prea multe kilograme jos sau mai ceva. Dar nu e cazul în cazul acestui produs folosit. Și eu vreau să intru din nou în acest program cu soțul, că nu neapărat că ne-am îngrășat, ne-am răsfățat în concedii. Cam ăsta e cuvântul. Ca toată N-am mai lumea. respectat stilul de viață sănătos și am zis, păi dacă știm programul, gata, ne apucăm din nou și până la următorul concediu ne echilibrăm. E normal și frumos. Da, corect. Nici să fim frustrați, că acum să mergi în concediu, cum vă Normal, duceți să voi avem la și all bun și inclusiv și să botezuri stai și- să te uiți, nu merge. Dar N-ai cum, le n-ai îmbinăm pe toate. Mai trebuie să-i dăm și un pic de plăcere creierului, să mai secrete și el și hormon de aia de fericire, nu numai frustrare și interdicții. Da, da, au fost cam 5 săptămâni de răsfăți anul acesta și se simt, cum se spune. Așa Da, vă este, da. mulțumesc frumos. Cu mult drag. Asta. Pușa, o să te rog să-l bagi și pe soț în program, deoarece ți-am zis că eu sunt la Pitești, el la București. Eu o să încerc să-i fac lui tot ceea ce îi trebuie, dar trebuie anumite etape să-și le prepare singur dimineața, Da, mai da, da, ales. clar, da. Da, Și Mihaela, e bine să bineînțeles. fie așa, fiindcă o să se simtă important de băgat și el în grup. Da, da, da. Păi o să facem grupul de WhatsApp împreună cu doamna Delia, o să facem grupul și doritorii, când, pe măsură ce fiecare se anunță că vrea să facă parte din grup, am zis, nu va fi strictețe ca la domn profesor, noi ne facem pentru că noi știm că fiecare își urmărește propriul interes să-și vadă acolo rezultate și nu am eu nicio treabă să controlez oamenii care face, care nu face. Cine face, face pentru el și dacă nu face pentru el, nu face, nu pentru mine. Nu. Dar noi o să dăm... Oricum, Costi n-ar fi făcut poze, asta vă garantez. Da, da, da. La cum îl cunosc. Nu că n-ar fi serios. Își ține dieta, dar n-ar fi făcut poze. Ca să fiu foarte sinceră, nici mie nu-mi place să fac poze. Eu vă spun, și vorbim acum că vorbim ca între noi, chiar dacă am lăsat înregistrarea, de exemplu, chestiile care se fac la Blender. Eu, dacă sunt eu singură acasă, păi eu mi le consum din bolul de la Blender și salut! Așa, ca să faci o poză, nu pui bolul de la Blender, trebuie să pui într-un pahar, trebuie să o așezi un pic. Că na, zici că E frumos. facem o poză. Suntem două. Și atunci, E lăsat. N-ați Și văzut că le luam și eu la serviciu? exact, le mai punem la serviciu, trebuie să le pui în cuteuțe, n-aia, n-aia, așa că fiecare își face cum poate în intimitatea lui. Important este fiecare să-și facă, că își face pentru el, clar. Nu e nicio obligație pe aici, nimeni nu face nimic de obligație. Fiecare facem pentru că noi știm că avem nevoie să facem fiecare pentru noi. Așa este. Eu le-am O repetat de întrebare. multe ori rețetele, că mi-au plăcut. Și mai ales fasolea, e minunată. Foarte bine, da. Așa este. O să aveți rețetele și în momentul în care doriți să le Da. repetați, le Sunt și repetați. rețete? Chiar Așa. sunt foarte bune. Chiar sunt foarte bune și merită Da, și repetate. rețete, adică să ne ajute. Da, da. Da, sunt rețete pe fiecare organ. O să facem o săptămână intestinele. Da, cred că o să mergem cam 2 săptămâni pe partea asta cu 2 săptămâni intestinele, pe până când ne intestine. pliem, până când cei care n-au făcut de parazitare să facă și ei de parazitare, să apuce lumea să-și facă și aprovizionarea. Deci noi o să dăm ce avem de făcut, ce ne trebuie și stăm 2 săptămâni pe partea asta de parazitare intestine și peste 2 săptămâni, poate chiar un pic mai mult, după aceea începem cu rinichiul și facem și rinichiul.
La rinichi o să avem acele preparate speciale. La partea de intestine avem Și și la ceaiuri intestine. și rețete, Și, da. da, și avem și preparate și pentru intestine, și supe, și mixuri, și elixire, și de toate. Acum Ne-a și ajutat. fiecare, exact, că ne Da. ajută foarte mult. Cel puțin, mai știu că poate nu toate sunt chiar cea mai mare bunătate, dar efectele sunt extraordinare. Așa este, confirm. E o întrebare. Da, Eu spuneți. dacă nu mi-am cumpărat nimic sau, acum prea târziu mi-am dat seama sau am aflat că intrat în detoxificație din 16, grupul acela de detoxifiere. Eu pot să particip în grupul acesta sau Participați în nu? grup și luați ritmul pe parcurs, măcar vedeți ce fac ceilalți. Asta, da. Adică chiar Ok. dacă nu, și vă Nu, cumpărați trebuie ce să-și vă luați ia produsele de la Coral, pachetul că ăștia- detox și o deparazitare. Dacă acolo aveți, în detox aveți, ar fi bun detoxul plus, nu, doamna Pușa? Da, Detox Plus-ul are și hidratare. Adică are toate Da. produsele prin care am trecut astăzi, că eu de asta Da. am vrut să le trecem, ca să le și vedeți. Cine nu, cum e doamna care e nou-nouță, că noi le știm și le consumăm de ani de zile, noi cred că ceilalți majoritatea. Da, Da. deci Așa este. dacă la produsele, Da. ne trebuie, că asta este, fără schema de produse nu există nici de parazitare, nici partea cealaltă alimentară. Tot ce punem în farfurie, dacă punem ceea ce trebuie, ne ajută în proces. Dacă punem ce nu trebuie, ne strică și din efectul de la suplimente. Acum, fiecare alegem. Adică dacă am dat banii pe suplimente, dacă vreau să fac o treabă bună și mănânc ce nu trebuie, e fix problema mea. Că rezultatele sunt pe măsură, clar. Cu cât fac 100% din ceea ce trebuie, rezultatul e 100% ce se poate obține. Cu cât scad acest procent din ceea ce fac, evident, rezultatul nu mă aștept să mai fie 100%. Da. Mai scade și din rezultat, clar. Când eram cu domn profesor, pentru cine n-a fost împreună cu domn profesor la program, deci era postare dimineață, prânz și seară, suplimente și ce ți-ai pus în farfurie. Absolut tot, inclusiv ceaiul de Coral. Făceai poza și postai. Cine nu posta 2 zile, era scos afară din grup. Deci acolo a fost militarie. Ei, și totuși eu am fete n-au intrat seara asta, dar care s-au ținut și l-au rugat pe domn profesor să-l mai bage. Pentru că la militaria aia rezultatele au fost 100%. Da. Că n-aveai cum să te... Și dacă nu era, sau dacă se făceau și anumite teste și ce se făcea, nu era rezultatul, domn profesor știa. N-ai făcut aia sau n-ai făcut cealaltă. Iar ca idee, să vă mai spun că în momentul în care am făcut aceste programe, au fost oameni cu servicii. Carmen avea o doamnă care era medic la urgență. Și un program de la infernal, la urgență în Brașov. Își lua, își punea, își făcea. Băiatul meu el are o firmă de IT și astăzi e în Brașov, mâine e la Iași, poi mâine e la Constanța, numai așa circulă. Ne punea pozele cu caserolele, cu ce era preparatul, după drum, după unde era. Și le făcea dimineața acasă și punea în caserole. Mihaela și soțul ei la fel. Ei plecau la serviciu, le postau, le puneau la caserole și tot. Cu sticluțe, cu caserole. Deci, oamenii care pleacă la serviciu, pleacă zi de zi, călătoresc mult, pentru ei e mai greu. Dar dacă ei pot, noi ceilalți care avem un program mai lejer, care suntem pensionari, mai suntem pe acasă, mai suntem casnice, n-avem nicio scuză. N-avem, chiar n-avem. Delia l-a pus odată în tren, l-avea în tren. Da. Da. Eu Asta eram este, pe munte. E important să știm ce vrem să obținem. Da. Vrem să ne spuneți din cele care sunteți aici, în afară de doamna Mihaela, care e gata pregătită de
de atac. Doamna Ileana, da? Și dumneavoastră, da? Eu nu sunt pregătită de atac? Tu ești, Ce da. să zic? Eu aș dori, dar trebuie să văd cât costă pachetul, să vorbesc un pic cu doamna Scarlat. Da, vorbiți cu Mhm. doamna Ionica, vă faceți Da. calculele, vă faceți așa. Noi vrem să dăm drumul, Da, deci da. o să constituim grupul până luni, dar poate îl constituim mai repede ca să și punem pe grup. Oricum, materialul din seara asta o să fie pe grup și o să vedeți în mare ce trebuie pentru prima parte. Că Păi, e ar fi bine să facem, doamna Puș, ar fi bine să facem grupul de mâine. ok. Noi scriem acolo, chiar dacă așa dumneavoastră intrați și mai vedeți pe grup ce Și ce și întrebări cum. aveți și ce... Mai puneți întrebări, exact. Da. Exact. Bun, păi Da? Ca atunci vă spun dăm că este grupul ceva nou cu și cine s-a anunțat deja. Și ceilalți pe parcurs. Vă Adăugăm suntem pe alături, parcurs. nu vă lăsăm. da, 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 mulțumesc. Și în grup e Nu vă altceva. speriați. Da. Cine mai este dornic să intre în grup ca să știm de acum să vă dăm invitație mâine? Din cine este aici? Și eu vreau să intru, doamna Delia. Emilia? Marcoș, da, Da. Bun, Emilia. Emilia. mai ales eu. Da. Așa. A deschis camera și Loredana. Bună, Loredana. Înseamnă că și Rămână, tu, doamna dacă ai Pușa. deschis camera, Da, vă pup. și eu. Vă îmbrățișez pe toți. Așa. Loredana, te Mhm. trec pe Da. listă, da? Da. Sper să mai găsim și pe alții după înregistrare. Ok. Și doamna Viorica? Vreți să intrați în programul ăsta de toți, da? Care? O să vă punem în grup și acolo o să spunem ce și cum, ce e nevoie. Și Alina? Bună, Alina. Și tu ți-ai Bună deschis seara. camera? Deci, Da. te trec pe Doamna listă? Puș, aș vrea să vă întreb, eu nu am pachetul de detoxisere, am Colovada. Pot să fac Colovada? Noi, Păi- ca și grup, Colovada vrem să o facem în partea de final, după ce am făcut și detoxul pe organe. Am înțeles. O întrebare, dar ați Dar urmat ceilalți pași? ea ia Mihaela- produse, Alina ia produse de câțiva ani. Ah. Și în ultimul timp a luat zilnic, dar acum vei avea în programul ăsta vei avea și alte rețete pe care nu le-ai avut până acum Da. de terapeutice și da, tu ai făcut de parazitare și tu și fetița și soțul, nu? Da, am făcut 2 luni de parazitare, am făcut și detoxisere, am luat Detox Plus și acum trebuia să fac Colovada. Păi atunci te supraveghează doamna Delia și faci Colovada dacă la tine acum este. Noi suntem cei care în vacanță ne-am prostit un pic și acum vrem să facem detoxul. Dar Da. Credeam că pot să intru și eu în grup, de-aia am întrebat. poți să intri, dacă vrei să Păi intri în grup, nu știu, Da. ca să iei informațiile, să fii alături de noi, dacă tu vrei să faci Colovada și eventual să te ghidăm, că dacă pui întrebări nu e nicio problemă. Îți răspundem și ție cu atât mai mult că cei care sunt în grup și acum noi facem detox și urmează și la noi Colovada, cei care n-au mai făcut, mai învață lucruri. Da, vă mulțumesc. Da, drag. ea se pregătește pentru al doilea copil și vrea să facă Colovada. Oricum, Colovada e 14 zile Da. și e bine să fii în grup și după aceea continui cu restul. Cu rețetele, ca să te menții Da. sănătoasă. Da, foarte Da. bine. Și fata mea, să știi că a rămas însărcinată, e prima dată că nu rămăsese, avea 5 ani de căsnicie și nu rămânea însărcinată, deși nu lua anticoncepționale, adică își dorea o sarcină. După ce a făcut conceptul, a rămas
N-a avut decât niște ovule de la medic și i-a făcut conceptul. Eu zic că mai mult a contat conceptul decât ovulele alea, că ovule mai luase ea și înainte. Da. Și degeaba. Da. Da. Bun, Da. păi în principiu am trecut pe Ileana, Mihaela, Argentina, Emilia, Loredana, Costi. Costi, Costi. lângă Mihaela, așa. Deci Și mai este Viorica aici Ileana, și altă Alina. doamnă Ileana. Da, Doamnă Ileana, sunt de două ori, că sunt și pe telefon, că nu prea Ah, merge. Mă Deci gândeam că asta. este altcineva. Ok. ok. Da. Și doamna Bun, Viorica, perfect. da? Da, și pe doamna Viorica am trecut-o. Deci Alina, Viorica, Loredana, Emilia, Argentina, Mihaela cu Costi și Ileana. Acum am luat-o de jos în sus. Și doamna Ioana Și eu. intră și doamna Da, da, Ioana. da. V-am trecut aici Da. prima, doamna Delia și eu automat. Am pe Florentina, o să vorbesc eu cu ea, nu știu, Florentina participă cu noi în fiecare seară, la ea e o situație că ea nu poate să-și deschidă microfonul seara acasă. Deci o să vorbesc eu și o să văd dacă este sau nu. În rest, toată lumea prezentă și-a spus opțiunea și vorbiți cu ceilalți pe care aveți, fiecare care aveți oameni înscriși. Doamna Ioana, doamna Delia nu vorbesc, poate și la tine, Mihaela, dacă se mai ivește cineva, la tine, Loredana, că tu ai multe persoane înscrise. Dacă se ivesc, eu am să vă fac, toată lumea care are echipă, eu o să vă fac admini în grup ca să vă puteți adăuga oamenii. Mulțumim. Da, da, da. Cu mare drag. Cu mare Eu drag. mai am vreo 3 persoane să vorbesc cu O să ele. fiți admin și o să vi le adăugați în grup. Ca să mai trebuiască să apelați la mine, o să fiți direct admin și dumneavoastră vă puneți oamenii în grupuri. În grupul Da, nostru. Da. Eu chiar acum, după ce o să închidem, mă ocup să fac grupul, adăugăm baza și după aceea, Doamne ajută să fim cât de mulți, pentru că la grup e altfel. E emulația grupului, este interacțiunea, e faptul că dacă, nu știu, clar, asta am uitat să vă spun, vă măsurați la talie, la șold, pe unde vreți, vă cântăriți, pentru că în afară de toate beneficiile pe intern, vor fi și beneficii care se văd și pot fi măsurabile. Și contează, ne motivează. Da. Iar după aceea, pentru cine vrea, după ce terminăm perioada asta de detox și facem și colovada, detox pe organe colovada, putem să rămânem într-un program din ăsta de menținere, dacă vrem putem să o ducem un pic înspre keto, pentru că avem foarte multe informații și multe, cum să zic eu, așa, niște reguli din astea de stil de viață pe care să le aplicăm, astfel încât să fim confortabili în viața noastră, nu să fim numai stresați și numai restricționați, dar să ne fie bine. Să evităm ce trebuie evitat, să învățăm să ne și educăm un pic gustul, dar să ne și bucurăm de viață și de ceea ce avem în farfurie, că până la urmă mai contează și asta. Știți cum e cu micile plăceri ale vieții. Avem de la domn profesor și rețete faine de dulciuri fără zahăr și foarte multe lucruri putem să facem să ne fie bine, dar să fim sănătoși. Cafeaua e foarte bună, rețeta de cafea. Aia la fel o Rețetele fac. de cafea. Da, apropo că zicea doamna de cafea, că și eu Doamna cu Ileana, cafeaua. Da, doamna Ileana cu cafeaua. Ce am suferit Asta și e eu după singura. cafea în perioadele astea, dar... Și chiar nu e voie. Dar dacă nu puteți și nu puteți, o să vedeți, eu am putut să renunț la cafea și câte 6 luni am pus cafea în gură, dar dacă beți o cafea fără zahăr, este ok. Adică puteți să călcați cu o cafea până când puteți să mergeți fără ea, cu o cafea fără zahăr, păcălim. Eu nu pot. Am văzut că e admin. Și ulei de Da. cocos. Ulei de cocos. Îi ulei punem, de îi cocos, punem bună. ulei da. de cocos, o Foarte să bună. vedeți. Îi punem un Sigur pic de că- scorțișoară, îi punem un pic de curcumină și e tare bună la gust. Eu Și numai nu-i pe aia punem- o beau.
Da, și eu la fel. Beau Da. cafea, în fiecare dimineață o cafea. Nu mai beau a doua cafea, eu am băut multă cafea la viața mea, dar acum, literă de lege, eu nu știu, poate o dată de 2 ori pe an, dacă să zic așa că mă tentează să mai zic da și să mai iau o gură din a doua cafea. Dar eu beau o cafea pe dimineața, în prima parte a zilei, nu chiar dimineața, pe la un 10-11. Dar tot timpul cu ulei cu MCT. MCT-ul, pentru cine Da, nu știe, știu. este un ulei de cocos mai select, așa, cu catenă, cu lans mediu, e mai scump, dar foarte bun pentru corp. Este ca un medicament antiinflamator în corp, MCT-ul ăla. Și zilnic, pentru că nu prea ai cum să-l pui în altceva, mai merge pus în salate, dar noi ne-l punem în cafea. Adică s-a creat această obișnuință, deja avem ani de zile, și știu că deja am ceva antiinflamator de la prima oră, în afară de curcumină și ce mai luăm noi. Dar asta e o obișnuință, zic eu, foarte bună. Domnul doctor Cip mai postează, dar el își pune ulei extra virgin. Noi ne punem MCT. Postează despre cafeaua cu ulei de cocos, care are efecte foarte bune în corpul nostru. Și oricum, în grup o să tot avem și informații, și răspunsuri la întrebări, și zic eu, o să avem și interacțiune. Chiar vă aștept să interacționați, că uneori îi dau dreptate și domn profesor când se mai supăra pe grup, că nu îi plăcea să fie singur acolo să facă monolog. Deci, haideți să avem și interacțiune, da? După ce suntem în grup. Doamna Marin, mă auziți? Da? Vreau să vă întreb, ați spus Viorica, v-ați referit la Viorica Corbu, da? Da. Bun, că asta vreau să știu că... La dumneavoastră, la dumneavoastră m-am referit, doamna Viorica Corbu. Da, eu v-am citit după numele mic pe toate, pentru că suntem aici numai doamne, și v-am notat așa, pe numele mic, ca să... Că nu știam, că zic, mai Viorica, poate sunt mai multe, cine știe. Nu, despre dumneavoastră am vorbit. Dar oricum, Da, o să vă doamna adaug Viorica doamna a mai Delia. făcut programe Colovada cu Eu am ceva timp în făcut urmă. 20 de programe, nu... Super. Colovada? Da, da, uite, de vreo 2 ani de Colovada și toate le-am făcut. Și limfaticul, și organele, și absolut tot. Dar de vreo 2 ani de zile n-am făcut nimic. Și acum am zis că am trebuit să fac. Am făcut o ecografie abdominală și mi-a spus că a început ficatul să se vadă că e un pic grăsuț și urina și mânca la picioare și mai multe. Și zic, trebuie să o iau de la capăt, că numai dumneavoastră m-ați făcut de cap, mi-am făcut și eu. Da. Suntem oameni Toți ne și facem. suntem supuși greșelilor. Asta este. Dar suntem cumva favorizați de soartă, că aici avem și remediu. Putem să le reparăm. Mai facem greșeli. Toată lumea face greșeli. Păi asta e, că fără greșeli nu se poate. Așa e viața se asta. Asta este, da. Ne pare bine că sunteți alături de noi aici în grup. Să ne mai Ne revenim, Olea. susținem. Ne susținem și ne revenim. Bun. Dar, Păi, așa cum vă spuneam și la telefon, coenzima Q10 de la Coral, după ce o să facem programul ăsta, o să vedeți, intrăm în program de nutriție. Creierul are nevoie și inima exact. de coenzima Q10. Am discutat zilele zi. trecute, am discutat cu domn profesor și mi-a dat o listă cu produsele pe care să le avem în casă, nu acum în perioada în care facem un program. Acum ne ținem de program, dar după aceea produsele pe care să le avem în casă toți, ca să fim bine. Și o să vi le dau. Deci tot ce... Să fie cu folos, asta e important. Noi pentru asta facem. Cu folos. Exact. Păi da. Doamne ajută. Da. Doamne ajută. La Argentina. Ce? Întrebare. Știi că eu beau coenzima 10, Q10. Atunci în programul ăsta nu îl beau, o las? Ba da. Coenzima Eu nu întrerup. Eu una nu-l întrerup. Nici eu nu întrerup. Nu interacționează. Coenzima Ok. nu interacționează într-un vreun fel deficitar cu ce facem noi. Nu.
Nu. Deci coenzima poate să meargă, ea e vitamina inimii, are treaba ei, oricum coenzima e vitamina tinereții, la nivel de celulă are niște efecte extraordinare. Și eu iau 2 capsule de coenzimă zilnic și Și eu. 3-5 grame, 3-5 capsule de omega-3 zilnic, pentru că eu am ceva sensibilități pe partea de vase, astea sunt așa, moștenire de familie. Și atunci pe astea nu le întrerup. Și mai iau și altele, dar asta fiecare, în funcție de ce știe că are în corpul lui, are grijă de sensibilități. Fiecare. Iar în Da. perioada asta, în perioada în care facem deparazitarea, mergem, ne ținem medicația, ne ținem ce avem de ținut, poate mai puțin partea asta de vitaminizare. Întrerupem puțin, deci cine ia vitaminele le întrerupem cât facem deparazitare, că pe o parte noi vrem să scoatem paraziții, pe partea cealaltă îi hrănim, că să știți că vitaminele pe care noi le luăm, în primul rând ei se hrănesc, ei consumă resursele noastre, tot ce e mai bun, ei sunt primii, că sunt mai activi decât celulele noastre. Celula așteaptă ca sângele să-i ducă nutrientul, dar microorganismele se duc ele unde e rostul de mâncare ca să consume mai mult. Și atunci, dacă sunt mai active. Exact. Dacă sunt vitamine în program, le stagnăm pe perioada când face programul de deparazitare. Atât. Da. Altfel, altceva, nu, cu medicația noi mergem înainte cu ce avem fiecare, nu ne întrerupem medicamentele. Bun, o să fac grupul imediat ce închidem. Vă doresc seară frumoasă, vă mulțumesc încă o dată că ați fost cu noi. Vă îmbrățișez Seară cu drag, frumoasă. ne vedem pe grup Mulțumim și ținem frumos. aproape. Seara frumoasă! Seara frumoasă, Mulțumim, seară frumoasă, noapte bună. Chiar Noapte bună, numai bine.